Acest copil traumatizat și bătut de sortă a fost legat aici, cu propriile picioare a fost legat aici. L-am legat. Normal că... Dar cum să nu? Oh, nu, s-a dezlegat! Bătut de sortă aici pe partea a doua. Prost TV, aici avem un copil bătut de sortă, legat singur. Legat singur. Bietul corean. Partea bună o să la... Chemați pompierii să taie bara. Așa l-am duce la patul de spital. Să vezi că a murit la bătrânețe cu bara aia în pat. A murit la bătrânețe cu bara aia în pat. Și bara ruginită, bă. Încă îl filmez. Aveți ceva de spus la Prost TV? Dacă te ridici că știi. How could this happen to me? I made my mistakes. Ridicați, gata. Salutare! Nu vreau 5 lei. Da, ajută! Și acum pompierii au apărut. Deși nu o să taie bara, să le libereze pe bietul copil. Și copilul va putea trăi din nou datorită lui Sebastian Buzugan și a lui Darius, da? El nu-și face prezentările. Copil bătut de sortă, partea a treia, Sebi, fă-ți prezentările, Sebi. Am reușit a treia oară.